Salutare tuturor! Atunci când timpul ne va permite acest lucru, voi încerca să realizez săptămânal câte o simulare a fronturilor pe 7 zile pe săptămână, în fiecare săptămână, la final de săptămână. Și începem cu hărțile celor de la Noel Reports, unde o să observăm în această imagine, partea de sud în regiunea Kherson, n-au existat modificări ale fronturilor, dar deja se văd aici regiunea Zaporojie, în care ucrainenii au reușit aceste avansuri foarte, foarte importante în ultima săptămână. Da? Dacă mergem mai la nord, către Pokrovsk-Mârnograd, vedem că rușii, în ultima lună, au reușit să avanseze destul de mult în această pungă a Pokrovsk-Mârnogradului. Iar dacă mergem mai la nord, către zona Slavianskului, observăm că rușii de asemenea au efectuat niște avansuri destul de importante în februarie, în luna februarie. În ceea ce privește zonele din nord, așa cum se poate observa în această imagine, avansul rusesc este foarte, foarte minim în zona Harkovului. Da? Se poate observa foarte bine în această imagine. Din data de 17 ianuarie, rușii n-au mai efectuat avansul în această zonă, iar în această zonă a Sumă-Kurskului vedem că fronturile sunt stabile. Dăm un ochi să vedem și pe hărțile celor de la Deep State, dacă au existat modificări în ultima săptămână, așa că o să vedem din data de 6 până în data de 13 evoluția fronturilor. Și începem cu nordul Sumă-Kursk. Observăm că frontul este stabil și în această hartă, deci lucrăm pe două hărți simultan pentru a vedea dacă au existat aceste și a confirma, a compara avansurile rusești sau cele ucrainene, contraatacurile ucrainene. Vedem că din data de 13 până în data de 6, avans rusesc foarte, foarte mic, pe care vi l-am arătat și pe hărțile celor de la Noel Reports. Și dacă mărim la scara de 1 kilometru, așa cum se poate observa în această imagine, acest avans rusesc este foarte, foarte mic, este undeva la jumătate de kilometru pătrat în această zonă. Mergem mai departe să vedem Kupianskul. Kupianskul din data de 13 mergem în urmă până în 6 februarie. Observăm că n-au existat modificări semnificative în această zonă. În schimb, observăm că rușii au reușit niște avansuri în Slaviansk, în zona Slavianskului, avansuri prezentate și de către cei de la Institutul pentru Studiul Războiului, aproximativ vorbind despre, zic eu, undeva la 6-8 km pătrați în această zonă, da? Așa cum se poate observa. Dacă mergem spre Chasov Yar, la sud de Chasov Yar, în direcția Kostiantinivka, vedem că rușii au reușit în ultima săptămână un avans de aproximativ 2-3 km pătrați în această zonă, da? Foarte, foarte puțin și să sperăm că avansul rusesc va fi domolit, se va opri, va încetini. În direcția Pokrovsk-Mârnograd observăm că în ultima săptămână rușii au reușit niște avansuri la nord de Pokrovsk, da? Am mărit pentru a vedea exact ce suprafață au reușit să ocupe, vorbind de aproximativ 2-3 km pătrați ocupați de către ruși în ultima săptămână. Dacă mergem către direcția Huliaipole, observăm că în ultima săptămână ucrainenii au reușit să elibereze o suprafață destul de mare, așa cum se poate observa în această imagine. Am mărit pentru a vedea mai bine sudul Huliaipole, da?
și din ce am observat eu și în această zonă, spre Mârne, frontul este destul de stabil. În direcția Hersonului, din câte știm, n-au existat modificări ale fronturilor în ultima săptămână. Pe 15 februarie, rușii au ocupat în Novomikhailivka aproximativ 3 km². Bloggerul militar rus Rybar scrie că situația din Ceasovia rămâne complicată, citând rapoarte false, făcute cu luni în urmă. Potrivit acestuia, forțele ucrainene încă dețin părți din districtul vestic Shevchenko și contraatacă spre centrul orașului. Se estimează o nouă situație lângă Pokrovskei. Armata ucraineană și-a îmbunătățit pozițiile la sud de Sosnivka și Vorone, atacând spre Berezov-Ternove. La sud de Oleksiivka, armata ucraineană încearcă să flancheze Verbove, ocolind Vișneve, atacând simultan direct spre Kalinivske. Schimbările au avut loc în ultimele zile. Conform datelor raportate de Arminform, agenția de informații a Ministerului Apărării din Ucraina, pierderile rusești înregistrate în perioada 9-16 februarie 2026 reflectă o intensitate ridicată a luptelor, cu o medie zilnică de peste 1000 de soldați scoși din luptă. Pierderi de personal și echipamente sunt următoarele: 9 februarie, aproximativ 1250 de militari, 3 tancuri și 12 sisteme de artilerie. 10 februarie, 980 de militari, 2 tancuri, 5 vehicule blindate și 33 de sisteme de artilerie. 11 februarie, peste 820 de militari, 5 tancuri și 59 de sisteme de artilerie. 13 februarie, 800 de militari, 5 tancuri și peste 40 de sisteme de artilerie. 15 februarie, 1250 de militari, 4 tancuri și 97 de vehicule, cisterne. Până la data de 15 februarie 2026, bilanțul total al pierderilor rusești estimat de statul major al Ucrainei a depășit pragul de 1.250.000 de militari. Comandantul șef Oleksandr Sirski a subliniat că, în primele luni ale anului 2026, pierderile rusești au depășit capacitatea de recrutare a Moscovei cu aproximativ 9.000 de persoane lunar, forțând armata rusă să opereze cu un deficit de personal în ciuda eforturilor de refacere. În această perioadă, forțele ucrainene s-au concentrat pe distrugerea sistemelor de artilerie și a centrelor logistice prin atacuri cu dronele ucrainene. Pe baza rapoartelor zilnice publicate de Arminform și a datelor furnizate de statul major al forțelor armate ale Ucrainei, iată totalul estimat al pierderilor rusești pentru săptămâna 9-16 februarie 2026, totalul pierderilor, pierderi săptămânale, estimare, personal 6920 militari, o medie de peste 1000 de soldați pe zi. Tancuri, 21 unități, intensitatea a variat de la 1 la 5 tancuri distruse zilnic. Vehicule blindate, AFV, 27 unități inclusiv transportoare de trupe și vehicule de luptă ale infanteriei. Sisteme de artilerie 251 unități, cea mai mare rată de distrugere, cu un vârf de 65 sisteme pe 12 februarie. Lansatoare de rachete, MLRS, 11 unități, distrugeri constante pentru a reduce capacitatea de foc la distanță. Apărare antiaeriană, 5 unități, sisteme tactice eliminate pentru a facilita operațiunile dronelor ucrainene. Analiza săptămânii. Săptămâna a fost marcată de o concentrare masivă asupra artileriei rusești. Pe data de 11 februarie, forțele ucrainene au raportat distrugerea a 59 de sisteme de artilerie într-un singur interval de 24 de ore, urmată de un nou record de 65 de sisteme pe 12 februarie. Această strategie de vânătoare a artileriei a armatei ucrainene a dus la un total de peste 250 de piese scoase din uz în doar 7 zile, vizând direct capacitatea ofensivă a Moscovei pe frontul de est. Mulțumesc mult pentru că ați urmărit până la final acest material. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume.